Lunea viitoare vin 11 oficiali chinezi în Rovinari și în Târgu Jiu, la nivel de vicepreședinte de companie. Vine și vă pot spune că studiul de prefezabilitate și de fezabilitate sunt gata. Compania chineză Huadian Engineering va investi peste $1 miliard în construcția unui nou grup energetic la termocentrala Rovinari. Acesta ar urma să aibă o capacitate de peste 500 de megawați.